Bună, dragi ascultători! Bine ați revenit la o nouă ediție a emisiunii Săptămâna de Fotbal dedicată Premier League. Sunt Tudor Cătănoiu, iar alături de mine i-am pe Mihai Dolinski, Tudor Gheorghiu și Ionuț Obreja. Salutare, domnilor! Salutare! Salut, Tudor! Bine v-am găsit! Salut, salut! Aș vrea să începem ediția din această săptămână cu cel mai important eveniment al ultimelor două săptămâni, derbiul Manchester United-Chelsea. Tudor, te-aș ruga să faci o scurtă analiză a acestei dispute și să scoți în evidență ce te-a plăcut ție cel mai mult la cele două echipe. Da, Chelsea a venit cu o organizare caracteristică, mai ales în meciurile importante, de când a venit Mourinho și n-a fost, în ciuda faptului că a fost un meci foarte interesant, foarte ofensiv, am avut un final foarte, foarte spectaculos prin golul marcat de Van Persie, o reușită norocoasă, spune celor de la United, care au fost inferiori în special la capitolul eficiență și dribblinguri și calitate în ultimii 30 de metri față de Chelsea, o echipă care ajungea mult mai repede la poartă la fiecare acțiune. Chelsea joacă categoric diferit aceste partide față de meciurile cu echipele mici, nu mai joacă foarte spectaculos, dar a reușit să marcheze în repriza a doua prin Drogba, o achiziție foarte inspirată, se pare, până la urmă, a lui Mourinho. Un gol asemănător cu cel din finala Champions League de acum 3 ani și experiența lui Drogba este una foarte utilă în condițiile în care Diego Costa continuă să aibă aceste probleme pe care le-am simțit și anul trecut. La United au fost foarte mulți absenți și asta s-a văzut în special pe banca de rezerve, care n-a fost deloc ofertantă, singurul jucător intrat fiind Wilson. În schimb, au jucat titularii Anozaif și Fellaini, chiar și integraliști, acești doi fotbaliști, lucru care poate părea surprinzător în condițiile ultimelor achiziții făcute de United. Tudor, dar crezi că rezultatul este just în funcție de evoluția celor două echipe? Poate United a avut mai mult inițiativa, dar nu a avut ocazii extraordinare, așa că rezultatul este just până la urmă, consider eu. Mihai, vreau să trec la tine și vreau să pun o problemă a sistemului. Am văzut în ultimele partide că Van Gaal oscilează. A fost la început, după schimbarea sistemului 3-5-2, un 4-3-1-2. Am ajuns la această partidă să avem un 4-1-4-1 în cea mai mare parte, iar după schimbarea lui Wilson cu Mata un 4-4-2. Crezi că este productivă această schimbare foarte deasă de sisteme de joc și în același timp crezi că jucătorii se pot adapta? E greu la echipa nouă să schimbe atât de des sistemul. L-am văzut și la Liverpool pe Brendan Rodgers schimbând în sezonul trecut de multe ori sistemul. Dar cred că Manchester trebuie mai întâi să-și găsească o formulă stabilă. Schimbarea sistemelor și a pozițiilor pentru jucători nu cred că este un lucru bun și mai ales în special pentru jucători tineri, cum e Januzaj. Vezi tu, când au jucat acel sistem 3-4-1-2 sau 3-5-2, a jucat un rol de inter, acum a revenit ca extremă, nu cred că e un lucru bun. Cred că prezența lui Mata încurcă puțin această așezare de sistem. S-a spus că nu e jucător de bandă, hai să-l aducem în spatele celor doi atacanți, dar în spatele celor doi atacanți trebuie să fie și mijlocași centrali care să-i aducă destul de bine mingi lui Mata, care să poată să dea ultima pasă. Acum în sistemul ăsta 4-1-4-1, Mata în rolul ăsta de inter e un pic cam prea în spate să-l pui în acea zonă, cred că încurcă puțin prezența lui, pentru că trebuie să te adaptezi caracteristicilor lui Juan Mata și este destul de greu. Eu spuneam că poate e o poziție mai bună pentru Di Maria, care a jucat în cei 5 ani în Europa, în afară de sezonul trecut, în general extremă, ori stânga, ori dreapta. Dar acea găselniță a lui Ancelotti de la Real de a-l pune inter, nu o vedeam viabilă pentru Di Maria. L-a jucat și Van Gaal așa, a încercat acum să-l pună mai în față, poate pentru a decide meciuri, dar
nici din poziția, din poziția aceasta nu a reușit. În special, cred că e o problemă, indiferent de cum ai schimbat sistemul cu poziționarea lui Blind acolo, tu știi că am spus de la primele meciuri, de când olandezul a fost transferat de la Ajax, că nu este un jucător pentru o linie de mijloc ca a lui Manchester, și dacă ne gândim ce jucători a avut Manchester în acea zonă, e puțin lamentabil să ajungi să joci cu Daily Blind acolo. Într-adevăr, Mihai, Danny Blind este o mare problemă, dar aș vrea să mă opresc asupra lui Di Maria. Am văzut în partida cu Chelsea, l-am văzut atât în banda stângă cât și în banda dreaptă. Mie, cel puțin pe partea stângă, mi se pare destul de limitat, deoarece se încearcă de foarte multe ori central și mă gândesc în viitoarele partide că va fi foarte ușor de ghicit de către fundașul de marcaj. Depinde, Tudor. Vezi tu, pentru mine, cele mai bune partide ale lui Di Maria la Real le-a făcut în partea stângă atunci când antrenorii au decis să-l mute pe Cristiano într-o zonă mai centrală. Mă refer aici la finala Cupei Regelui din 2011, acea centrare extraordinară pentru lovitura de cap a lui Cristiano. Mă refer la El Clasico din martie, chiar dacă Real a pierdut și a fost și el vinovat pentru multe acțiuni ale Barcelonei atunci din rolul ăsta de Inter. Pe fază ofensivă devenea o extremă care centra și a avut mereu două sau chiar trei soluții în careu și a făcut diferența. Săracul Dani Alves pe fază ofensivă chiar nu mai știa cum să-i facă față argentinianului. Dar în special și eu îl văd în banda dreaptă, pentru că ar putea ajunge mai ușor la finalizare, dar pentru asta ar trebui să se implice mulți și jucătorii din față cu mai multe demarcări, poate într-un 4-2-3-1 cu Rooney plasat în spatele lui Van Persie sau Falcao, ar putea să ajungă mai ușor să șuteze la poartă, pentru că la Real, când a jucat în banda dreaptă, o făcea destul de des și a marcat niște goluri spectaculoase. Eu nu ți-aș vrea să discutăm și aici o problemă care s-a discutat și pe grupul nostru de Facebook după rezultatul din derby. Care crezi că este condiția minimă pe care trebuie să o îndeplinească United în următoarele partide pentru a se mai bătea la locurile de Champions League? Și în același timp, crezi că avansul luat de Chelsea de 6 puncte față de Manchester City este suficient în acest moment în vederea câștigării titlului? Cred că Chelsea nu va avea probleme în ceea ce privește bătălia la titlu, nici City, nici United în niciun caz nu cred că vor mai avea, nu vor mai avea șanse, pentru că s-au încurcat cu echipele mici, cu West Bromwich egal la Leicester, înfrângere, și nici de acum rezultatele nu par bune, nu lipsesc mulți jucători importanți, iar cei care titulari, Van Persie, chiar dacă a marcat, totuși destul de slăbuț. Pe la Ine nu e nici într-o formă, Blind singur acolo la... Mi s-a părut destul de Blind, că a jucat destul de bine până acum, a ținut mijlocul oarecum. El cu Herrera, când mi s-a părut că au avut evoluții destul de bune. Am discutat, Mihai, despre Di Maria și despre importanța lui în această partidă. Acum aș vrea să ne îndreptăm atenția către un jucător de la Chelsea, un jucător important, care însă nu s-a făcut remarcat în derby. Ce crezi că l-a împiedicat să aibă o evoluție bună? Da, bine, noi am vorbit un pic în privat despre Fabregas, iar prietenul Andrei Fox ne spunea pe grup, ne dădea o statistică a faptului că fostul jucător al Barcelonei a atins de cât de 5 ori mingea în terenul advers. Mie mi s-a părut că Fellaini a venit de fiecare dată să-i facă pressing de întâmpinare, să blocheze construcția lui Chelsea. Poate în alți ani suna puțin haios să spui că blochezi posesia trupei lui Mourinho, ținând cont că portughezul se axa în general pe jocul de contraatac, dar acum având un jucător ca și Fabregas, iar o linie de trei mijlocași ofensivi destul de buni, chiar, poate chiar foarte buni în construcție, trebuie să
să te axezi și pe această chestie a lui Chelsea de a încerca să facă și ea posesie, de a încerca să ajungă la poarta adversă prin posesie, pentru că un jucător de profilul lui Fabregas te obligă la chestia asta. L-am văzut, cum spuneam, pe belgianul Fellaini încercând să blocheze pe Fabregas, iar el s-a văzut destul de puțin în joc. L-am văzut pe Matic în meciurile mari și contra lui City și contra lui United, venind foarte puțin să-l ajute pe Fabregas. În meciurile cu echipele mai mici se oferă și sârbul ca o variantă de construcție, dar în meciurile cu echipele mari Mourinho îl reține doar pentru faza defensivă. Deci e un alt aspect pentru care Fabregas se vede mai puțin, pentru că are mai puține soluții de a ieși cu pasul. Într-adevăr, Mihai, dar față de alte sezoane în care în fața apărării erau doi câini de pază, un Matic și poate un Obi Mikel, Mourinho s-a îmbunătățit din punctul ăsta de vedere și oferă mai multe soluții pe fază ofensivă. Tudor, aș vrea să trecem acum la Liverpool. Aș vrea să discutăm întâi despre lipsa de rezultate, dar și despre jocul neconvingător. Ce crezi că îi împiedică să repete evoluțiile bune din sezonul trecut? Mi se pare la Liverpool că au repetat o greșeală pe care a făcut-o și Tottenham, că anume că au transferat mai mult cantitativ decât calitativ și foarte puțini jucătorii aduși pe sume enorme pentru alte campionate au confirmat în acest sezon de toamnă, cel puțin până acum. Chiar și Lallana, care părea că intră în acest sistem, a jucat destul de slab. A fost și meciul din mijlocul săptămânii foarte dificil cu Real Madrid, care și-a pus amprenta pe mai mulți fotbaliști al lui Liverpool. Din nou, Allen a fost titular, nu înțeleg de ce, pentru că a făcut un meci slab pe Anfield în mijlocul săptămânii. Henderson și Coutinho lăsați pe bancă. Emre Can pare foarte ieșit din schema acestă lângă Brendan Rodgers, un jucător cu probleme, mai ales pe faza de construcție a lui Liverpool. Nici Balotelli nu. Balotelli e o problemă foarte mare, cea mai mare probabil a lui Liverpool, care intră foarte rar în combinații și nu are această calitate foarte, foarte bună la Sturridge și Suarez. Singura opțiune de înlocuire a lui a fost Ricky Lambert, care nici el nu a dat un randament extraordinar. Însă în acest meci defensiva s-a descurcat destul de bine și au scos până la urmă egalul, care nu îi ajută foarte tare în condițiile în care lupta la titlu pare aproape compromisă pentru Cormorani. Uite, Tudor, să fac eu o remarcă, scuze că te întrerup. Nu știu de ce Brendan Rodgers joacă un pic mai defensiv față de ce juca sezonul trecut și în special în returul trecut, pentru că în linia de 3 din sezonul trecut era Henderson, Gerrard și Coutinho, iar Sterling îi sprijinea de multe ori pe Sturridge și Suarez. Nu știu de ce acum, în momentele când brazilianul intră, el intră în linia de atac și nu mai este folosit în linia de mijloc. Iar în acea linie de mijloc niciunul nu prea e număr 10, ca să zic așa, să fie omul care să se infiltreze pe spații mai mici în momentul când echipa e nevoită să întâlnească o defensivă bine așezată în teren. Și în momentul când ai pas 10 toți 3 optari, pentru că și Gerrard și Joe Allen și Henderson parcă sunt mijlocași număr 8 în stilul ăsta și eu cred că asta e problema, nu au un mijlocaș care să vină, să înceapă construcția și să poată să ofere o alternativă bună pentru cei din față. În sprijinul ideii tale, Mihai, te-aș întreba dacă consider că acest sistem se adaptează lotului lui Liverpool, poate din lipsa aceasta de mijlocași centrali de număr 10 și chiar de număr 6 nu ar fi mai indicat să schimbe sistemul? Ți-am zis, Brendan Rodgers s-a schimbat mult sezonul trecut, poate a surprins mulți adversari prin schimbarea sistemului,
Dar în momentul ăsta n-aș vedea altă variantă de sistem, poate un 4-2-3-1 pe care l-a jucat și sezonul trecut în unele meciuri, cu libertate de mișcare pentru Coutinho. Asta ar însemna ca Emre Can și Joe Allen să nu prea își mai facă apariția în prima echipă și să vedem poate un sistem cu Sterling, Lallana pe părțile laterale și Coutinho în spatele lui Balotelli. Poate în unele meciuri de acasă, nu știu, meciuri gen cum a fost cel cu Hull City, chiar că Hull e o echipă de prima jumătate în momentul ăsta, că nu mă înșel, în clasament. Da, e pe 10, e pe 10. Deci poate se poate și un sistem 4-4-1-1 cu Balotelli puțin mai jos și cu Ricky Lambert vârf împins. Poate e mai bine să procedeze ca în sezonul trecut, să schimbe sistemul și astfel să-și surprindă adversarii decât să rămână inhibat într-un sistem. Ionuț, aș vrea să te întreb acum cum ți s-a părut partida cu Newcastle pe care Tottenham a pierdut-o cu 2-1? În prima repriză au jucat destul de bine, au și deschis scorul. Au avut destul de situații de poartă, dar în partea a doua mi s-a părut că s-au cam retras și au lăsat Newcastle să-și facă jocul și să atace mai mult pentru a egala. Iar începutul reprizii a fost un început extraordinar pentru Newcastle, nu au și marcat două goluri. Surprinzător, s-au prins pe cei de la Spurs începutul repriziei a doua. Probabil Pardew le-a spus ceva la pauză, să-i motiveze pe cei de la Newcastle și a reușit să facă lucrul ăsta. Aș vrea să trecem acum la Manchester City și Mihai, aș vrea să mă reîntorc la o idee pe care noi am îmbrățișat-o la prima emisiune, aceea că City este o echipă plictisită. Ultimul rezultat ne confirmă ceea ce am spus. Crezi că Pellegrini poate lua în acest moment o soluție care să redreseze echipa sau vezi ca singură soluție o remaniere a lotului și o eventuală schimbare de antrenor? Bine, acum cu West Ham chiar nu cred că putem să vorbim de plictiseală, că au avut la ocazii de... N-am mai văzut un meci în care o echipă să rateze atât de mult. A dat-o Silva acolo dintr-o super acțiune, dar au avut niște ocazii incredibil de mari. Nu știu dacă a fost... La meciul ăsta chiar nu cred că a fost vorba de plictiseală. Chiar mi s-au părut că după semi-eșecul din Champions League de la Moscova au venit cu dorință, știind că Chelsea are un meci greu. Au vrut să pună presiune. West Ham cam ce a avut în general... A marcat, dar a reușit și să blocheze de multe ori construcția lui Man City, dar în general, spuneam, Man City și-a creat ocazii destul de mari. Din punct de vedere al jocului, mie nu, în vestul în general, nu-mi place dezechilibrul ăsta dintre mijlocașii de bandă. Sigur, Silva nu e un mijlocaș de bandă, dar intră mult în centru, Milner rămâne drept acolo, mie nu prea îmi place dezechilibrul ăsta, ori ai două extreme clare, ori ai doi jucători, cum jucau cu Silva și Nastri, nu-mi place varianta asta la jumătate, cu o extremă clasică și cu un mijlocaș intrând mult și părăsind acea zonă de teren. Mi se pare că acest sistem creează un dezechilibru la Manchester City. În schimb, rămâne de menționat ceea ce ai făcut la prima emisiune, la prima ediție, transferurile lui West Ham impresionante cu Enner Valencia, care a jucat foarte, foarte bine, și West Ham pare în rolul lui Newcastle din sezonul 2011-2012. Tudor, aș vrea să îmi spui părerea despre o eventuală suspendare a lui Aguero. Am văzut la partida cu West Ham atacul foarte dur asupra lui Mark Noble și se pune în acest moment problema unei suspendări de 3 etape.
aici incluzând și următoarea partidă pe care City o are cu United. Cât de importantă crezi că poate că este absența lui Aguero în cazul în care această suspendare va fi se va da de către federație? Categoric, absența argentinianului va conta extrem de mult, pentru că cred că n-am o statistică clară, dar cred că peste jumătate din acțiunile finalizate ale lui City la un centru pe Aguero, un jucător care face intră foarte bine în jocul de echipă, care face și față individual și la echipa de club este un jucător extrem de important și extrem de activ. S-a văzut asta în special în meciul cu Tottenham. Poate în meciul de la Londra cu West Ham n-a fost cea mai inspirată partidă, a ratat o grămadă, am impresia că a avut și o bară, dar totuși alături de Silva a fost printre puținii jucători care s-au ridicat și care au creat în spate restul echipei. Cu toate astea, Jovetic este un jucător care finalizează foarte bine și ar putea să îl suplinească. Pentru că mi s-ar părea normală o suspendare, un atac foarte, foarte dur la Nolan sau la Noble, pardon, și surprinzătoare până la urmă, pentru că nu-l știm pe Aguero ca fiind un jucător așa de dur. Tudor, vorbeai de Jovetic și mi-aduc aminte declarația lui Pellegrini care spunea că acesta va fi anul lui Jovetic după golurile marcate în prima parte. Crezi că mai stă în picioare această declarație, ținând cont că de atunci nu prea a mai evoluat și nu a mai avut niște meciuri reușite? Jovetic a mai intrat de pe bancă într-o partidă și a reușit să marcheze și e un jucător care creează mereu pericol. Un jucător și tehnic și puternic, dar este un fotbalist măcinat de accidentări. Și astfel de jucători mie nu-mi dau foarte mare încredere că au posibilă continuitate, că până la urmă Jovetic a ajuns la 24 de ani și se tot așteaptă această explozie, care din păcate este frânată la fiecare început de sezon de câte o accidentare din diverse cauze până la urmă. Ultima echipă mare pe care o vom analiza în ziua aceasta este vorba de Arsenal. Un lucru care mi-a plăcut la Arsenal este eficiența arătată de Sanchez în ultimele două partide, două partide în care nu l-a mai avut în rol de servant pe Ozil. Mihai, crezi că Sanchez poate avea niște evoluții mai bune în lipsa lui Ozil? Nu știu ce să zic. Eu m-am spus la emisiunea trecută că Arsenal, fără Ozil, am făcut un pariu, se va mișca mai bine. E adevărat că a făcut acel egal 2-2, smuls așa pe final, etapa trecută, dar chiar și cu Anderlecht s-au chinuit, și cu Sunderland, dar spuneam, eu cred că echipa va arăta mai bine decât cu Ozil, pentru că sistemul lui Wenger poate să fie pus mai bine în aplicare fără Ozil, cam aceeași problemă ca și la Manchester. Mata, Ozil sunt jucători, din punctul meu de vedere, fix de 4-2-3-1 sau de 4-3-1-2, dar în special jucători de sistem 4-2-3-1. Problema la Arsenal mi se pare mie, și dacă voi aveți altă părere sau sunteți de acord cu mine, chiar v-aș ruga să vă exprimați, mi se pare mie că nu e un lider. Nu e un lider nici în vestiar, dar nici un lider în ofensivă. În momentele grele mă refer la un lider în ofensivă care să fie obișnuit cu rolul ăsta. Alexis era a treia vioară la Barcelona. Ozil, știm că nu era un lider la Real, iar de ceilalți jucători nici nu vorbim de că ar fi fost lider la echipele lor sau la echipe mari, cum ar fi Santi Cazorla, poate a fost la Malaga și la Villarreal, dar nu erau echipe de pretențiile lui Arsenal. Mi se pare că în momentele grele nu sunt jucători care să se arate destul de mult la pasă, care să vină, să intre în combinații, să ia decizii. Să nu uităm că unul dintre golurile lui Alexis a fost și după greșeala lui Vito Manone și după greșeala lui Wesley Brown. Deci Arsenal a pus presiune, dar
nu a fost un meci decis de execuții și lucrul ăsta mi se pare mie că lipsește la Arsenal. Degeaba dai 50 de milioane pe Ozil, 40 aproape pe Alexis, dacă nu e cu adevărat un lider. Chiar v-aș ruga și părerea voastră să vă spuneți. Ca să-ți răspund eu, Alexis Sanchez într-adevăr face o treabă foarte bună în ofensivă, dar se simte lipsa lui Wilshere. Că ai spus tu de un jucător care se arată la pasă, de carul lui Arsenal era acest profil de jucător și m-am uitat la meciul cu Sunderland. Cuplul acesta Arteta-Flamini nu arată deloc bine, mari probleme pe fază de construcție, unde Arsenal de obicei stătea foarte bine, n-aș ca nici Ramsey și, cum am spus, fără Wilshere, sunt puțin pierduți în acea zonă a terenului. Foarte bună observația, Tudor. Eu cred că, pe lângă Wilshere, mai degrabă duetul Wilshere-Ramsey este foarte important la Arsenal. Ai menționat, Mihai, de greșeala lui Vito Manone. Tot grupul săptămâna de fotbal așteptăm să vedem o schimbare în poarta celor de la Sunderland. După 8 goluri luate de Manone și după greșeala cu City, cred că se impune să-i se dea o șansă și lui Pantilimon. Dacă la Southampton putem spune că este o continuitate paradoxală, ținând cont transferurile care au fost făcute vara aceasta, care cred că este secretul lui West Ham, care îi plasează în acest moment pe poziția 4-a a clasamentului? La West Ham secretul este organizarea defensivă extraordinară impusă de Semelor. Da, este un antrenor care se știe că face treabă foarte bună la echipele mici și soluțiile foarte bune pe care le are în atac. Mă refer în special la atacanți, de fapt, pentru că are trei vârfuri de calitate care marchează destul de constant. A făcut-o în acest weekend Sako, mai este și Ener Valencia, care a pasat la gol și care evoluează foarte bine de la Mondial încoace și o opțiune foarte bună pe bancă, jucător cu numărul 24, Clairton Cole, un atacant tot de forță. Și până la urmă a fost o rețetă simplă urmată de echipa lui Allardyce și până la urmă pentru acest profil de echipă a funcționat foarte bine strategia impusă de bătrânul antrenor. Un alt jucător care mie personal mi-a plăcut foarte mult la West Ham și consider că este la a doua tinerețe, Downing, l-am văzut într-o poziție mai centrală decât eram obișnuit și aș vrea să întreb pe Mihai dacă ți se pare o găselniță bună aceasta lui Downing în centru, eu personal văzându-l doar în bandă. Bine, Downing știi care e principala lui calitate, că poate să depună un efort foarte mare. Deci asta a fost principala lui calitate, sigur, apoi acele centrări, dar în special prin travaliul pe care îl are Downing, poate să acopere zone foarte mari de teren și în centrul terenului știm că este nevoie de așa ceva. Aș glumi și aș spune că e o invenție la Di Maria, dacă mi-o permit, pentru că sunt doi jucători cu oarecare calități asemănătoare, pentru că sunt doi jucători de bandă și li s-au găsit poziții ceva mai centrale din această cauză, pentru că au și o turație foarte bună amândoi, au accelerație, au și calități specifice pentru a aduce un plus în viteza jocului pentru echipele lor. Scuze-mă puțin, Tudor, dacă poți să o completare, la sigur. West Ham mai folosit această idee că și Amalfitano a jucat contra lui City tot în soi de Inter, provenind din jucător de bandă, cum îl știam la Olympique Marseille și în sezonul trecut. Tudor, pare un sistem asemănător cu cel folosit de Van Hal până acum două etape, un 4-3-1-2, dacă nu mă înșel. Da, așa este, cu Downing acolo, cum ai spus și tu, în spatele vârfurilor, care s-a potrivit pe acest sistem, mai ales pe jocul de contraatac practicat de ciocănari. Dragi ascultători, aș vrea să trec și în revistă cele mai importante meciuri ale etapei cu numărul 10.
Bineînțeles, capul de afiș este derbiul orașului Manchester, Manchester City, Manchester United, dar de asemenea mai sunt și alte partide interesante. Newcastle primește vizita lui Liverpool, Chelsea joacă pe teren propriu cu o altă echipă din Londra, QPR, iar un alt meci interesant este o altă partidă din Londra, Arsenal cu Burnley. Aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii noastre. Le mulțumesc invitațiilor pentru prezență, iar pe dumneavoastră până la următoarea ediție vă aștept să intrați pe pagina noastră de Facebook și pe grupul nostru să dezbatem toate evenimentele din fotbalul englez. La revedere!